a fost aselenizarea falsă. Aceasta este una dintre teoriile conspiraționiste preferate de mulți oameni. Odată cu apariția internetului au apărut tot mai multe dovezi în acest sens. Povești, articole și filmulețe care susțin că totul este o minciună. Să lămuresc, l-am adus pe Daniel, zi și abracadabra, de pe TikTok. Ce zic ăștia pe TikTok, domnule? De regulă, oamenii pe TikTok spun faptul că totul a fost realizat într-un studio, la Hollywood, și tot ceea ce cunoaștem noi nu a fost nimic mai mult decât un joc politic din timpul războiului rece. Iar acum, să vă spun sincer, pentru multe dintre întrebările pe care le adresează ei, în cazul în care nu ai primit un răspuns concludent și bun, ți s-ar putea părea chiar plauzibile. Hai să-i dăm drumul. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. Programul Apollo nu a pornit de la zero. El era continuarea programului Mercury, care demonstrase că SUA putea trimite oameni în spațiu, și a programului Gemini, care perfecționase manevrele de andocare și zborurile mai lungi. NASA știa însă că zborul spre lună era cu totul altă poveste. Era nevoie de rachete gigante, de sisteme de navigație complexe și de nave spațiale care să susțină viața echipajului timp de peste o săptămână. În anii 60, Pământul vibra sub greutatea unei curse care nu avea drum bătut. Două superputeri priveau spre cer și își măsurau forța nu numai prin arme, ci și prin îndrăzneala de a trimite oameni dincolo de lumea lor. Uniunea Sovietică pornise înainte, Sputnik, Gagarin, triumfurile lor erau ecouri care răsunau în fiecare discurs american. Dar în 1961, vocea lui John F. Kennedy a spart aerul solemn al Congresului. We choose to go to the moon. Nu era doar o promisiune, era un jurământ împotriva imposibilului. Și NASA a răspuns cu foc și metal. A născut programul Apollo, un nume ales după zeul soarelui, menit să aducă omenirea spre lumina unei alte lumi. Dar drumul era presărat cu încercări și pierderi. Apollo 1 a fost un vis ars pe platformă, 3 nume, Grissom, White și Coffey, 3 persoane, 3 astronauți care au pierit în fum și foc, cu mult înainte să poată vedea cu propriilor ochi cum primii oameni se îndreaptă înspre lună pe baza ceea ce începuseră ei, primul test Apollo. Desigur că durerea a zdruncinat echipele, a zdruncinat NASA, însă nu i-a oprit. Au reconstruit șurub cu șurub, vis cu vis. În vreme ce Apollo 2 și 3 nu au existat ca și misiuni separate, au fost doar două nume atribuite unor misiuni care în realitate au rămas doar pe hârtie. Adevăratele teste au început cu Apollo 4, noiembrie 1967, primul zbor al uriașului Saturn 5. Fără echipaj, dar cu un zgomot care a zguduit Florida, a arătat că racheta putea ridica greutatea unui vis până în spațiu. A urmat Apollo 5, ianuarie 1968, ducând pentru prima dată în orbită modulul lunar LM-1, o insectă metalică testată în vid, ca să dovedească faptul că poate frâna și decola înapoi spre modulul principal. Apollo 6, aprilie 1968, a fost un alt zbor fără oameni, menit să verifice tot ansamblul. A suferit vibrații extreme și probleme la motoare, dar a fost suficient pentru ca NASA să decidă. Următorul pas putea fi cu echipaj. Apollo 7 a reprezentat primul succes cu echipaj uman reușind să orbiteze Pământul, în vreme ce Apollo 8 a dus totul la un alt nivel. Primii oameni care ajung să orbiteze Luna în ajurul Crăciunului, primii oameni care rup lanțurile gravitaționale terestre și ajung atât de departe și pot să vadă cu ochii lor cum Pământul răsare pentru prima oară din spatele unui orizont străin, plutind liber. Apollo 9 a testat modulul lunar în spațiu, în vreme ce Apollo 10, la bază, trebuia să fie prima misiune care să ducă oamenii pe lună. Însă nu au reușit să facă acest lucru, dar i-au dus la doar 15 km de suprafața lunară și s-au întors. Însă un lucru era clar, totul era pregătit. Apoi, în iulie 1969, Apollo 11 a fost trimis spre locul unde nimeni nu mai pășise. Neil Armstrong, Buzz Aldrin și Michael Collins purtau nu doar costume spațiale, ci greutatea întregii omeniri. Saturn 5 s-a ridicat din Florida cu un urle de foc, iar Pământul i-a privit până când punctul alb a dispărut de pe cer.
În cele din urmă, după 4 zile de călătorie, modulul Eagle a atins Luna. Cuvintele au devenit legendă. Houston, tranquility base here, the Eagle has landed. Și la câteva ore distanță, pasul a coborât în praf, iar istoria a respirat altfel. Și după mulți ani, la marginea istoriei, acolo unde certitudinea se întâlnește cu neîncrederea, vocile negaționiștilor au început să murmure. Chiar am fost cu adevărat acolo? Dacă totul a fost doar o scenă, luminată de reflectoare și pictată pe un platou? Întrebările lor sunt simple, dar rostite cu o greutate ce poate clătina mințile nepregătite. De ce nu se văd stelele pe cerul fotografiilor? Cum poate flutura steagul dacă nu există aer? De ce am încetat să mai mergem pe lună? Cum au rezistat astronauții la radiațiile din centurile Van Allen? Această întrebare, de ce nu se văd stelele, nu este în totalitate corectă, deoarece sunt foarte multe fotografii în care stelele sunt vizibile. Întrebarea mai bună ar fi alta. De ce nu se văd stelele precum pe Pământ? Dar se văd chiar mai bine. Cerul nopții de pe lună este mult mai frumos, însă ce facem? Nu se văd în fotografii. Păi, aici e problema. Fotografiile sunt făcute cu aparate foto. Aceste aparate foto nu funcționează cum funcționează ochii noștri. Ele au nevoie de un timp îndelungat de expunere pentru a putea capta lumina mai slabă, suprafața lunii, costumele astronauților, razele solare, fac totul precum un deșert alb. Nu au suficientă putere stelele pentru a putea rămâne impregnate pe filmul aparat. Motiv pentru care ar trebui să se facă fotografii cu o expunere îndelungată, să-i ofere suficient timp luminii să rămână impregnată în camera, în aparatul filmului. Dar puteți face și voi un experiment. Încercați să faceți o fotografie cu un aparat mai vechi sau cu un telefon mai vechi noaptea la cer. Eu vă garantez că în afară de 1-2 punctulețe, nu o să surprindeți nimic altceva în lipsa expunerii lungi. Pe lună, imaginea steagului american care pare să fluture a fost pentru mulți o sursă de suspiciune. Însă explicația reală nu are nimic misterios și se află la intersecția dintre inginerie și fizică pură. Luna nu are atmosferă, deci nu există aer care să formeze curent sau rafale de vânt. Într-un asemenea vid, orice material textil ar sta inert, atârnând drept în jos, dacă ar fi prins doar cu un catarg vertical. Inginerii NASA știau asta, iar ideea ca în fotografii să apară un steag lăsat moale era de neconceput pentru o misiune cu asemenea încărcătură simbolică. Au proiectat astfel un mecanism special. De-a lungul marginii superioare a pânzei au adăugat o bară metalică orizontală, menită să țină steagul întins. În practică, montarea pe lună nu a fost perfectă. Astronauții, purtând costume rigide și lucrând într-un sol plin de praf, nu au reușit să extindă complet bara orizontală. Pânza a rămas ușor pliată, formând cute verticale și ondulații. Aceste pliuri, în fotografii și filmări, dau impresia de mișcare, chiar și atunci când steagul stă complet nemișcat. Adevărata iluzie de fluturare apare însă în momentul instalării. Atunci când catargul este înfipt în sol sau rotit pentru a-l fixa, materialul primește un impuls mecanic. În lipsa aerului care, pe pământ, ar opri mișcarea, pânza continuă să vibreze și să se legene câteva secunde. Aceasta nu este o mișcare continuă, ca în vânt, ci una treptat, din ce în ce mai mică, până când steagul rămâne complet imobil. Filmările din Apollo arată clar acest fenomen. Steagul se mișcă doar când este atins sau catargul este manipulat. După ce astronauții se îndepărtează, mișcarea încetează definitiv. Este un efect natural al inerției într-un mediu lipsit de aer, combinat cu un design gândit să păstreze vizibil simbolul național în pozele istorice. Luna, tăcută și lipsită de vânt, nu a făcut steagul să fluture. L-au făcut să se miște mâinile oamenilor, iar lipsa atmosferei i-a permis să-și păstreze vibrațiile mai mult decât am fi obișnuit să vedem aici pe Pământ. În realitate, programul Apollo încă de la început era structurat să cuprindă 20 de misiuni, nu doar 17, însă odată cu finalizarea misiunilor Apollo 11-17 a început un joculeț. Nu vorbim despre lipsa tehnologiei, ci vorbim despre o combinație politică, socială, economică și strategică
În anii 60, drumul înspre lună era în principal alimentat de către cursa împotriva Uniunii Sovietice, nu vorbim doar despre știință, ci despre o demonstrație de forță, putere și prestigiu. Iar odată cu Apollo 11 și misiunile din anii 70, americanii câștigaseră deja această cursă, iar presiunea politică a început să scadă. Nu mai exista un motiv în ochii decidenților, lucruri se întâmplase deja. Au realizat ceea ce și-au dorit, iar tot ceea ce ar mai fi continuat ar fi fost doar o cheltuială fără motiv, fără rost. Costurile erau enorme, fiecare misiune Apollo însemna milioane de dolari cheltuiți, echivalentul la miliarde de dolari din prezent, iar pentru guvernanții americani au apărut deja alte priorități, războiul din Vietnam, crizele sociale, crizele economice, motiv pentru care au redus bugetul NASA și au anulat restul misiunilor Apollo 18, 19 și 20. Desigur, existau și riscuri majore, riscuri observabile la Apollo 13, iar o eventuală continuare ar fi însemnat o asumare a acestor riscuri fără un motiv bun, deoarece succesul era deja câștigat, deja ajunseseră și făcuseră ceea ce își doriseră. Motiv pentru care și-au îndreptat privirea înspre altceva, înspre ceva mai mult, înspre știință, realizarea primelor sonde care să ajungă în cele mai îndepărtate colțuri ale sistemului nostru solar, primii roboți care să ajungă pe alte planete, prima stație spațială, telescoape care să cerceteze universul și mulți sateliți de telecomunicații, sateliți importanți pentru viața de zi cu zi, dar și pentru cercetare. În ultimele decenii a fost intens discutată posibilitatea de reîntoarcere a oamenilor pe suprafața lunară, însă nu s-a ajuns la un consens din punct de vedere economic și politic. Dar acest interes renaște din alte perspective referitoare la resurse sau la ușurința drumului înspre Marte. Proiecte precum Artemis, misiunea Artemis 1, a avut deja loc în urmă cu 2 ani, iar peste doar câteva luni, în martie 2026, o să avem parte de misiunea Artemis 2, prin care un echipaj uman să orbiteze de 2 ori luna și să se întoarcă pe Pământ. Și sperăm ca până în 2030 să reavem oameni pe suprafața lunară. Dar de data asta se implică și alte state. Rusia, China, India, Japonia. Vorbim despre interes crescut când vine vorba despre resurse foarte importante pentru energie. Centurile Van Allen sunt regiuni în jurul Pământului în care particulele încărcate electric, protoni și electroni, sunt prinse de câmpul magnetic terestru. Centura interioară, aproximativ 1000-12.000 de kilometri, este dominată de protoni de energie mare, periculoasă pentru electronica neprotejată și, pe termen lung, pentru țesutul biologic. Centura exterioară, aproximativ 13.060 de kilometri altitudine, este dominată de electroni de energie mare, mai variabilă în intensitate. Intensitatea radiației nu este uniformă. Centurile sunt mai subțiri în apropierea polilor magnetici și mai groase în regiunea ecuatorială. NASA nu a trimis astronauții direct prin centrul acestor centuri, unde radiația este maximă. Au calculat o traiectorie ușor oblică trecând prin zonele periferice, unde densitatea particulelor este mai mică. Această ocolire a redus doza de radiație primită, în vreme ce viteza navei în aceste regiuni era de peste 11 km pe secundă, ceea ce a scurtat traversarea la aproximativ 30-45 de minute în total pentru ambele centuri. Modulul de comandă al Apollo era construit dintr-o structură de aluminiu și aliaje speciale, cu o grosime echivalentă cu peste 7 grame pe centimetru pătrat de material de ecranare. Aluminiul este eficient împotriva protonilor și electronilor de energie medie. Interiorul navei oferea un strat suplimentar de protecție prin echipamente, rezervoare și structuri între pereți și astronauți. Chiar și așa, astronauții au primit o anumită doză de radiații. Doza tipică totală pentru o misiune lunar transit era echivalentă cu aproximativ 1/10 millisieverts. Pentru comparație, un CT toracic modern poate expune un pacient la 7 millisieverts. Pragul de radiație pentru simptome acute la om este de ordinul la 750-1000 de millisieverts, cu mult peste ce au primit astronauții.
Așadar, cantitatea de radiații primite de către astronauți a fost aproximativ egală cu cea pe care o primești în momentul în care îți faci o scanare cu un computer tomograf și cu mult sub limita care generează probleme de sănătate. Sperăm că cele 4 puncte abordate astăzi să fi lămurit o parte dintre pesimiști. Scrieți în comentarii dacă vrei și alte explicații la alte întrebări despre aselenizare sau alte subiecte din domeniul pseudoștiinței. Poate mai fac un video împreună cu Daniel. Numele meu este Daniel și vă mulțumim pentru vizualizare. Până data viitoare, dacă nu v-ați abonat încă, o puteți face apăsând chiar acum acest buton de abonare. Eu sunt Cristi, acesta este Daniel, voi sunteți cool, numai de bine, la revedere!